Uite-l pe Costi. Nu se prăbușește. Stă, mă, lasă pe la trișatul lui, cu vârful lui. Să mă relaxez de ce? Pentru să dea acum soarele, poate soarele în maci. Hai, Costi, ia de tu. Uite până unde se duce prostul. Gata, ai ajuns la insulă, vină înapoi. Unde drecăm pe aici? Ia dă din mâini mai tare, Costi. Hai că te-am văzut. Nu ai fost. Ai luat apă? Nu. Hai, în cap. O săritură acum. De unde știu eu ce urmează? Da. Ia uite ce mare e la cum se vede. Eu? Ce mare e la. E normal că e mare. Stai bă, cum intri. Ok.